Ordinea de zi, bănuiesc că ați primit toată lumea actele, aveți anexată în prezenta dispoziție. Supun la vot ordinea de zi, care este o singură... E completată cu aia, cu canalizarea azi dimineața. Nu, eu aia nu am. Azi dimineața am primit-o, i-am pus-o, într-adevăr. Da, unde ați pus-o și pe mail? Da, mă detrăiesc la mail. Nu mai e-mail. Mie acum mi-a intrat că am apăsat pe ăla. Privind, nu știu că n-am materialul. E proiectul de hotărâre. Citește-l acolo. Mai. Organizația de management se convocă. Numărul 9, tot OMD-ul. OMD-ul, I10. Dacă e după asta, atât și după statut. Proiectul numărul 10, privind aprobarea depunerii și implementării proiectului extindere rețea de canalizare în statul Felmer, Comuna Șoar și extindere capacitate de epurare a stației de epurare Hălmeac, Comuna Șercaș, județul Brașov. În cadrul apelului de proiecte cu titlul numărul component Management de ape, investiția numărul 1. Anume, extinderea sistemelor de apă și canalizare în aglomerări mai mari de 2000 de locuitori echivalent. Prioritizare prin planul accelerat de conformare cu directivele europene prin Planul Național de Redresare și Reziliență. Deci, supun la vot. Procedural, din asta ar trebui să supuneți la vot completarea ordinii de zi. Cu proiectul numărul 10, care nu l-am primit, da. Da, asta e primul punct. Al doilea punct ar trebui să vedem de ce e urgență. Că ordinea de zi se completează cu probleme care nu necesită amânare. Ca și în funcție de chestia asta, votăm sau nu votăm completarea ordinii de zi. Ca și urgență, bănuiesc că ne va completa domnul primar. Tocmai asta e. Vede ca urgență. Așa? Bun, să ne argumentezi atunci de ce. Supun la vot atunci cu completarea cu proiectul numărul 10. Păi după ce ne arată dacă e asta, să ne spună de ce e urgență. N-ai înțeles? Domnul primar, atunci detaliați-ne puțin vis-a-vis de urgența acestui proiect numărul 10. Este o urgență pentru că mi s-a comunicat inițial proiectul de extindere sau de înființare rețea la Comuna Felmer, să știa de el, să știa că este depus pe asociația ca să cuprindă, să poată fi, să respecte ghidul solicitantului pe asociația Valea Felmerului. Dar numai vineri, după amiaza, când mă întorceam de la ședință, mi s-a comunicat că ne trebuie și hotărâre de Consiliu, atât noi cât și Comuna Șoarș, că acest proiect îl acceptăm. Despre ce este vorba? În detaliu. Deci Comuna Șoarș depune pentru satul Felmer rețea de canalizare. Pe actualul ghid al solicitantului nu sunt finanțate stațiile de epurare. Deci, în ghidul solicitantului se spune foarte clar, la nivel de localități până la 2000 de locuitori sau și peste 2000 de locuitori pe actualul program, se vor construi cu bani eligibili, deci se vor construi cu bani dați de la finanțator, fose septice. Fose septică la nivel de sat sau la nivel de mai multe case la un loc, de stres. Lucrul acesta ridică foarte multe probleme pe care le-a sesizat și finanțatorul, respectiv Ministerul Mediului, pentru că o asemenea rețea de canalizare impune autovitaje, oameni, plus că până la urmă nu poți să ridici cu autovitanja decât să-l duci tot într-o stație de epurare. Pentru că n-ai voie să-l duci în altă parte. Într-o stație de epurare autorizată. Deci, taxa de epurare tot va fi plătită de către localnicii respectivi. Și atunci s-a recurs la soluția, ne-a cerut nou acceptul, eu n-am avut de ce să nu fiu de acord, în primă fază, dacă să și leagă topografic, localitățile fiind învecinate, să facă de-a lungul DC-ului Hălmeac Felmer,
Una sau două stații de pompare, nu este problema noastră, este problema lor, și să aducă până în Hălmeag tot ce afluiesc ei la nivel de satul Felmer. Acum, pentru noi, în primul rând am fost de acord că suntem vecini și trebuie să ne ajutăm între noi omenește, și în al doilea rând nu avem nimic de pierdut, avem de câștigat, pentru că prin această lucrare noi prevedem și câteva îmbunătățiri care la vremea respectivă, când am făcut stația de epurare de la Hălmeag, nu erau pe tapet. Nici nu erau. Deci sunt niște pânze, practic, pânze. Apa care la ora actuală este epurată din stația de la Hălmeag se deversează în Felmer. Apa epurată va mai trece prin niște filtre, pânze sub formă de filtru, va mai trece încât să ne apropiem de parametrii pe care impune legislația în vigoare, adică să nu mai plătim penalizări, cu alte cuvinte, să oprim și depășirile acelea de concentrații care la ora actuală sunt și le plătim. Deci este și în avantajul nostru. Acum, de ce este urgență? Este urgență pentru că mi s-a comunicat că ne trebuie și hotărâre de Consiliu vineri. Numai astăzi au reușit proiectantul să ne dea documentele care trebuie aprobate, adică valorile, că hotărârea în sine, da, o puteam face, dar nu aveam valori, nu aveam nimic pe care să aprobăm. Și până astăzi au reușit să facă, totul este contratimp, așa cum se întâmplă cu depunerile, pentru că ghidurile solicitantului sunt depuse cu câteva zile înainte, eventual o săptămână sau mai știu eu ce, și trebuie să te înscrii în timpul, totul este electronic, deci nu se mai depun proiecte letric, la finanțator, cum era până acum. Îți deschizi cont, te înscrii și dacă ai capacitatea și intelectul până la sfârșitul sesiunii, cât este deschisă, să te înscrii cu proiectul respectiv, te înscrii, dacă nu rămâi pe din afară. Deci așa se derulează. Consider că urgența este justificată, bunăvoința noastră, acum voi exprima și dumneavoastră, nu văd de ce nu am avea de câștigat, decât cu faptul că nu a fost anunțat cu 3 zile mai înainte. Sunt lucruri care încercăm să le facem să putem prinde o finanțare. Deci suntem beneficiari direcți până la urmă, deși în primă fază eu credeam că nu vom încasa decât acea taxă de epurare. Din toată. Aia oricum va fi stipulată, sigur că da, și se va impune în momentul când vom vedea. Deci ca firmă de stabilitate, noi avem de câștigat. Da, categoric. E bine. Și încă ceva, că proiectul e promovat de asociație. Da, e de asociație. Nu de primărie. Nu de primărie. Dar trebuie să fim de acord, dumneavoastră și Consiliul Local din Șoarș, depunerea lui pe asociație și cu investiția în fond, că și asociația este tot Consiliul Local. De două comune formate din consiliile locale ale celor două comune. Da. Deci interesul ar fi comun. Probabil că proiectul care au făcut au înțeles că stația noastră de epurare poate să... Are capacitate. Da, are capacitatea să ducă și satul Felmer. Da. Da. Asta e bine. Chiar dacă n-am citit decât început proiect. 485 de locuitori din Felmer. Și la Hălmeag nu va mai fi adăugat nimic la stație de neutralizare. Poftiți? Nu va mai fi adăugat nimic la stație de neutralizare. Nu adăugăm nimic. Deci acolo, ultimul lucru care trebuie să monteze încă constructorul este lampa cu ultraviolete, care nu este montată, și acolo vor veni montate niște baterii de pânze, până la urmă, care se numesc niște filtre și care va filtra ceea ce noi până acum epurăm, va mai fi trecută încă printr-o epurare. Avem aici câteva... Domnul președinte, era vorba de urgență. Domnul primar ne-a comunicat care e urgența. Haideți să aprobăm, să dăm drumul așa cum trebuie să meargă. Să pun la vot. Să spunem la vot, să vorbim despre primul, completarea ordinii de zi. Al doilea. Cine este pentru completarea ordinii de zi? Abținere, da? Cine s-a obținut? Domnul. Și eu.
Nu văd urgența. Dacă n-am apucat să studiez, nu... Bun, iau pe prima să le trecem din ele. Bun. Atunci haideți să trecem conform ordinii de zi la proiectul numărul 9 privind aprobarea participării Comunei Șecaia, județul Brașov, în calitate de membru fondator la constituirea Asociației Organizația de Management al Destinației Turistice Țara Făgărașului. Este un proiect de hotărâre inițiat de domnul primar. Bănuiesc că l-a studiat, Da. Domnul primar. Deci ați primit cu toții și statutul și până la urmă, din tot ceea ce v-am comunicat la ședința trecută, se modifică un singur lucru. Cele două comune care bănuiam noi că vor adera și ele și va fi taxa de participare impusă de Ministerul Turismului mai mică, și-au declinat competența și nu mai participă. Este problema dumnealor, deci nu, fără Lisa și fără Regea, am rămas decât noi, cei care am inițiat această și care suntem trecuți acolo pe tabel. Ceea ce mă doare pe mine, adică ca și nemulțumire, vă spun că n-a fost o publicare transparentă la toate UAT-urile. Am găsit-o și noi prin prisma celor doi care se ocupă de acest OMD. Ba mai mult decât atâta, la intervenția unuia dintre colegii noștri, colegul meu de la Mândra, la altă primărie, același, la Vama Buzăului e vorba de Mândra, tot așa, s-a motivat exact cum v-am motivat eu, că sunt bani puțin la Ministerul Turismului, că nu are sens să facem, că nu știu ce, dar a întrebat primarul, dar unde ești? Păi sunt la Ministerul Turismului. Păi ce faci? Păi depun pentru OMD. Deci, cu 3 secunde, dar nu știu cum a picat în capcana asta, cu 3 secunde înainte îi spusese că sunt bani puțini și îi făcea pledoarie să nu facem, să nu ne întrunim în acest OMD și în secunda următoare spune că e la Ministerul Turismului să depună actele ei. Deci nu este nimic, nici nu știu, dar nu pot să spun că vom avea de câștigat. Bănuiesc că vom avea de câștigat, că va fi condiție să facem parte din acest OMD, din această formă, pentru tot ce se presupune că vom accesa pe turism, va fi condiție eliminatorie. Și plus de asta mă gândesc că până acum nu am găsit surse de finanțare pentru ceea ce vrem să facem noi cu muzeul acesta al clopotelor. Tot ne-am trăit, am bușit dintr-o parte în alta, dintr-un perete în alta ne-am bușit și n-am găsit nicio pârghie să finanțăm. Probabil vom primi finanțări pe Ministerul Turismului, sperăm. Iar cu contribuția aceasta, care nu este de colea, să ai 30.000 de euro pentru câte 4 sau 5 primării, este o sumă oarecum, destul de frumușică. Dar dacă nu vom accesa și dacă se va disolva, ne vom lua banii înapoi. Deci pe moment nu se plătește niciun salariu la nimeni. Cum să nu? Nu, aia doi vor fi plătiți, care se vor ocupa. Deci contribuția va fi de 1000 de lei. Da, va fi, sigur că da. Și atunci se va împărți ceva mai rămâne. Sigur că. Nu, din ăștia nu se ia. Deci banii ăștia rămân fond, 30.000 de euro rămân fond. Și se plătește din Da, se plătește separat partea lor, au mers pe salariu minim al economiei ca să se ocupe de acte, că trebuie să se ocupe, chiar nu are cine să se ocupe de chestia asta. Va fi cotizația lunară care am spus. Sigur că da. Dar ideea este că în momentul când se vor lansa finanțări, cu siguranță, deci nu este un termen limită de înființare a OMD-ului, acum. Dar noi vrem să prindem acest trend, să-l înființăm înainte de a se împărți sumele care sunt alocate la ora actuală pe Ministerul Turismului
Sigur se vor înființa și alte OMD-uri sau vor intra în structura OMD-urilor existente și alte comune. Și atunci sumele vor fi mai mici. Înțelegeți, de contribuție. Pentru că, până la urmă, fiecare comună mizează să-și facă ceva turistic în zonă. Da. Întrebări, opinii vis-a-vis de cele expuse de domnul primar? Am mai zis-o și la ședință de acum 2-3 zile. Dumneavoastră n-ați fost prezent. După ce inițiatorul prezintă proiectul de hotărâre, ar fi bine să dăm cuvântul șefului Comisiei de Specialitate, președintele Comisiei de Specialitate, să expună dânsul date din discuțiile care au avut loc în cadrul Comisiei, în așa fel încât să nu ne repetăm noi. Asta e ideea, să nu repetăm aceleași lucruri care s-au discutat în Comisie. După care luăm și noi cuvântul, care are ceva de spus, pe lângă... Bună ideea. Haideți să vedem cine. Așa scrie în carte, nu? Vis-a-vis de avizul Comisiei numărul 2 este nefavorabil. Da, deci dacă îmi permiteți. Da, ca președinte de comisie. S-a discutat acest proiect de hotărâre numărul 9, OMD-urile, în ședința de comisie. Și fiecare și-a spus punctul de vedere, în așa fel încât, la urma discuțiilor, de fapt, în fiecare punct de vedere al fiecărui membru, nu a găsit oportună înființarea acestui OMD, de susținerea acestui OMD, deci aprobarea proiectului de hotărâre numărul 9 în momentul de față. De ce? Pentru că susținem dezvoltarea, dar am considerat exact cum spunea și dumneavoastră, domnule primar, dacă nici cei de sus nu au fost încă hotărâți și nu au fost transparență, deci cu atât mai mult la noi ce să vedem? Deci, practic, noi am văzut, practic, cu scursele, adică nu, o posibilitate de finanțare din banul public al primăriei către altcineva. În momentul de față, nu am fost de acord, deci a fost un vot împotrivă, 2 abțineri, deci 3, clar, aviz nefavorabil, pentru acest proiect de hotărâre. Dacă pe viitor, deci în momentul de față nu am fost de acord. Dacă sunt, cum ați prezentat dumneavoastră, și dacă sunt și alți colegi care ne pot schimba părerea în momentul de față, e ok, vedem care sunt punctele de vedere, dar noi nu am fost de acord cu chestia de exact pentru acest motiv. Nu este oportună în momentul de față. Pot să fie, deci, Recea s-a retras și cealaltă comună a spus că s-a retras. De ce trebuie să fim noi acum să băgăm niște bani acolo când putem cu banii respective a 29.800 și după aceea lunar cu 1.000 de lei să... Nici nu cred că a fost cineva... De ce să nu facă parte din un membru din... Deci cum e o persoană fizică, unde am înțeles. Da. Deci de ce nu putea să fie de la noi? Pentru că nu și-a manifestat dorința. Nu și-a manifestat dorința. Corect. Știu. Dar putea. Deci n-am știut. Noi n-am știut. Deci putea să fie ceva. Băi, vreau să manifest dorința, respectiv dacă să manifest dorința, deci trebuie să știu de subiectul respectiv. Deci în momentul de față nu am fost de acord. Pe viitor, dacă vedem oportună chestia și se demarează ceva cu această organizație, cu mare drag, sunt primul care... Pe viitor, banii care sunt alocați la Ministerul Turismului prin Programul Național de Reziliență vor fi împărțiți numai OMD-urilor. Deci nu vor fi împărțiți pe comune. Vor fi împărțiți... Dar asta a fost și urgența, ca să-l înființăm acum. Nu altă urgență. Puteam să-l înființăm și mai, dar îl înființăm mai târziu pentru următorii bani care vor fi alocați la anul. Deci banii pe anul acesta, dacă nu suntem funcționali, dacă nu avem un OMD-ul, nu o să primim, OMD-ul o să primească banii probabil pe 3 comune. Deci numai OMD-ul primește bani, nu primește comuna bani. Nu noi am înființat. Ministerul Turismului, v-am spus, transparența ați înțeles-o greșit.
Transparența, eu i-a pus de lipsă de transparență pentru că trebuia, așa cum a subliniat. Dom'le, spunem în față ce dă la toată lumea. Dacă și eu sunt comună din România, dă-mi-le la toate comunele. Nu mi le dă trunchiat numai la comunele la care, vezi, Doamne, are activitate turistică. Știi tu că face parte dintr-un alt partid, că noi nu am făcut niciodată aici polemică pe partide, la nivel de Consiliul Local, dar cum au procedat? Au procedat foarte prost. Trebuia să facă înștiințare și atunci eu veneam din timp și vă spuneam asta este, asta trebuie să o facem. Noi am făcut acum la fel ca la Felmer. Acolo sunt ei implicați direct, Felmerul, că trebuie să prindă și eu finanțare pe canalizare. Aici suntem noi implicați direct, că vrem să prindem și noi niște bani pe acest OMD-ul care va fi împărțit pe comunele care se alocă. Văd și la dumneavoastră de nesiguranța respectivă, adică nu sunteți atât de ferm. Atâta știu, atât vă spun. Corect, așa este. Și atunci noi băgăm banii respectiv acolo. Fie, deci 15 primării, 29.800. Bani care să rămân la OMD. Când ajungem noi să folosim banii respectivi, deci din fondul ăsta, din patru măsoace, adică s-ar putea să se găsească proiecte doar pentru zonele care sunt mult mai bine, zicem, dezvoltate turistic, au potențial turistic mai mare. Și atunci toți banii se bagă acolo și primăria sunt care rămân. Deci, OMD-ul ăsta va trebui să primească bani. Așa. Da? Bun. Haideți să luăm lista cu cele componente, să vedem care este dezvoltată mai bine turistic decât noi. Că toți cred că suntem la același nivel. Și deci banii vor fi împărțiți în mod egal. Deci nu se vor duce, dacă era Comuna Bran în acest OMD, ziceam, bă, îmi fug banii acolo că are nu știu cât turiștii cu activitate confirmată de Ministerul Turismului. Ori la noi avem două pensiuni, Părăunii nu știu dacă are vreuna, Comana cred că are și ea una, Mândra nu știu dacă are. Nu știu, are și Părău, da. Deci, oricum suntem pe același plafon. Deci nu poate să emită una pretenții să ia mai mult bani decât avem noi. Problema se pune, eu așa o văd, se pune în viitorul apropiat. Bun, s-au alocat 5 lei sau 4 lei, cât 1 leu de fiecare. Cum în lei? Avem noi cu ce să motivăm să luăm leul respectiv sau nu avem? Eu zic că o să avem. Pentru că sunt date în lucru, studiile pe moară, exact pe ce avem noi proprietate. La arhitect să vină cu propunerea care să se încadreze și în PUG-ul fost aprobat, care este expirat, dar să respectă, și am dus documente, și în condițiile de le impune, ori arhitectul are normele lui de proiectare și îmi spune, clădirea aceasta se pretează la muzeu pentru cutare, sau nu se pretează, sau încalcă nu știu ce regulă. Clădirea unde e fostul dispensar care trebuie transformată, unde e rofinul care trebuie arată urât, ăsta este scopul al OMD-ului. Să putem să atragem niște bani cu care să investim acolo unde ne ducem cu documentele gata făcute. Nu alt scop. Cum se face departajarea? Deci am citit acolo că era practic, dacă sunt 5 primării, cu un vot de unanimitate. Deci dacă nu e unanimitate, atunci practic nu se ajunge la înțelegere. Dacă fiecare primărie are acest proiect, ceva pe acolo, ca să-și facă ceva anume pentru el. Anume pentru el. Nu se face departajare. Cine face departajare? Și după aceea se ajunge la conflictul Nu, domnul. Nu se ajunge pentru că au mai funcționat. E un fel de gal, dar nu este gal. Este un fel de... și galul a funcționat și a derulat fonduri pentru toate primăriile. Noi pe gal am luat autogrede. Fără probleme. Deci, nu poți să fii neprincipial să zici, băi, eu am proiecte să-mi fac toate 3 locațiile pe care eu le-am amintit. Tu n-ai proiecte, nu-ți iei nimic. Adică trebuie să ai o transparență și un fair play față de colegul tău. Bă, sunt banii, atât să cuvine pentru mine, eu aici mă încadrez. Dacă cumva, până la sfârșitul sesiunii, tu, primăria cu tare care ai avut alocați acești bani, nu ai găsit posibilitatea legală să ți aloci, să ți absorbi,
atunci da, se pune problema să-i realocăm către alte primărie. Deci ăsta este principiul care a funcționat. Deci în mod egal pentru toți și așa mi se pare normal, domnul Popa, pentru că, v-am spus, norocul nostru este că niciunul nu avem un potențial turistic. Suntem undeva la același nivel toți, adică la nivelul 0. Și după aceea, de ce să faceți voi prima dată? Mă rog, țintele sunt în dubiu, de-aia n-am și acțiune. Există, așa cum bine a sesizat, că până la urmă este banul public și nu știu dacă îl fac sau nu, dar în toate acestea trebuie să existe o doză de risc. Există. Până nu riști să te duci undeva, să ataci, să faci ceva, nu ai să obții nimic. Doza aceasta de risc trebuie să ți-o asumi. Este logic. Și când te apuci de un lucru, și când te apuci de un lucru, există. Bă, s-ar putea să nu fac nimic din lucrul ăsta. Dar eu trebuie să mă apuc de el. Că dacă stau așa numai cu brațele încrucișate, chiar nu fac nimic. De acord, dar pe viitor ce proiecte deci, vă gândiți că am putea să accesăm? Deci exact ce v-am spus. Exact ce v-am spus. Reabilitarea acestor clădiri și punerea lor într-o lumină, într-o funcțiune. Da, astea trebuie prinse într-un proiect turistic. Nu putem, vreau să reabilitez. Păi tocmai pentru asta facem OMD-ul. Nu pentru proiect turistic. Nu Ministerul Turismului gestionează. Clădirii respective trebuie să-i dăm o destinație turistică. De acord cu dumneavoastră, dar ca să-i dai o destinație turistică trebuie să ai ce prezenta. Corect. Ce să prezinți? Dar aici vreau să zic. Ce credeți că am putea să facem în astea 3-4 clădiri care le avem? Am dat, ca să coborâm cu picioarele pe pământ. Mi-a fost solicitată către arhitect ridicarea topo la cele 3 clădiri, proprietatea, care nu ridică niciun fel de probleme, nu mi-au ridicat, nu, cred că studiul Geo nu mi l-au solicitat, așa, PUG-ul, doamna secretară i-a dat și PUG-ul nou și PUG-ul vechi, să vadă cum se încadrează, și urmează, ca să mă întâlnesc cu ei, mâine și cu domnul Oană, să ne spună care, din punct de vedere al lor, al arhitectului, care sunt posibilitățile pentru cele 3 clădiri, ce s-ar preta să putem face pentru partea asta turistică, care spuneți dumneavoastră. În funcție de ce vor spune ei, nu ce vrem noi. Pentru că ei sunt cei autorizați și ei își pun ștampila și semnătura, că trebuie să se respecte. Că dacă nu se respectă, deci până la urmă PUG-ul ăsta, noi nu prea am ținut cont de lucruri. Nici n-am făcut lucruri ieșite din aria care să nu cuprindă, să fie cuprinse în PUG. N-am. Dar acum, uite că am ajuns aici. Deci are reverberența lui, are și stipulează foarte clar. Spre exemplu, vă dau ultima discuție care am avut-o săptămâna trecută cu arhitectul, unde a fost doctor Olteanu. Noi am pus acoperiș în 2004 sau 2005, când l-am făcut noi, da? Păi zic, da, dar mi-ai stricat arcadele. Zice, uite cum era. Și îmi deschide pe net și mi-arată, uite cum era arcadele făcute acolo. Și este în aria Bisericii Evanghelice. Și alea trebuie refăcute. Deci asta înseamnă. Deci poate să te puși în fapt, adică avem 2 situații. Una, așa le vedeți, una. Să dăm bani acum alocați ăștia 29.800 și plus. Care rămân blocați. Să ne scriem. Aia vreau să văd. Rămân blocați. Nu se atinge nimeni de ei. În cazul în care ne retragem, îi luăm înapoi. Deci asta e una. Că să dăm acum banii. Iar sau dacă nu, să nu ne înscriem acum și să ne înscriem ulterior să vedem cum. Dar dacă nu ne înscriem, am înțeles că minimul e 5. Dacă nu ne înscriem acum, înseamnă că nici ceilalți nu se înscriem. Nici ea, da. Îi topim pe toți. Da, eu am terminat, vă rog, dacă și alții. Deci, pe ansamblu, noi pierdem doar banii care vor fi dați la... 1000 de lei. Da, 1000 de lei. exact. Deci, practic, dacă nu facem nimic. Anul ăsta, deci, vor fi începând din martie, aprilie, mai, iunie... După înființarea OMD-ului, domnul. Deci, după ce îi dă acreditare Ministerul Turismului, 30 de zile va fi. Da. Aprilie. Martie, undeva, nu. Că va fi martie, că va fi aprilie, nu. 3-4... 1000 de lei până nu e problemă de aia. 10.000 de lei. Da. Ar fi anul ăsta pierderea cea mai mare exact. de primărie. Exact. Noi banii ăștia de nu fiecare lună. 1000 de lei.
Bun. Am auzit părerea Comisiei numărul 2. Vă rog, doamna Moda. Domnul Opriș. Unde ați citit dumneavoastră că banii ăștia vin înapoi? Nici eu n-am citit. Eu undeva. Da, mă rog. Nu, deci eu am înțeles așa. Este la patrimoniu, deci când se ține așa, în momentul în care se retrage asociația, își retrage și patrimoniul respectiv. Acum, cât? În ce cuantum? Nu știu dacă e suma dizolva prin executor. Cum? Scrie că se va dizolva prin executor, care el decide ce și unde merg banii și patrimoniul. Deci nu vin banii. Așa, domnul Opriș, vă rog. Nu înțeleg, din obiectivele acestei asociații, nu înțeleg promovarea potențialului turistic antropic. Ce potențial turistic antropic are Șercaia? Trebuie să-l întrebi. Dacă mă întrebați pe mine, Nu-mi dați. Nu? Nu-mi dați. Poate au alții. Poate alții de ele, nu neapărat. Nu noi. Nu vă legătura lui domnul Oană vis-a-vis de aceste clădiri, care le avem de primărie. Dar spuneți-mi ce înseamnă atroficul. Tocmai ca am întrebat. Da? Adică eu am o variantă. păi de ce nu până găsesc? Păi nu, până îl întreb pe cel care l-a făcut statutul. Ascuns. Și au început să vorbească în engleză mai mult în ministerele astea. Asta este marea problemă. Că se pun în documentele astea, în proiectele noastre, niște expresii și cuvinte pe care lumea le înțelege sau le înțelege mai puțin. Și atunci cultură și istorie. Și atunci stai să te întrebi o grămadă de prostii. Obiectivele turistice Antropic antropice înseamnă cele făcute de mâna omului, ce a construit omul. Ăsta este Domnul Ovidiu, ziceți-mi și mie, sunt în ședință de Consiliu. Ce înseamnă promovarea potențialului turistic antropic? Pe scurt. Tropicii natural, antropic e romantic. Tot textul ăla este preluat din ordonanța 86 pentru Da, obiective sunt date prin ordonanță, ca toate obiectivele posibile. Deci tot ce pe teritoriul cu copy-paste. fenomenul tot acționăm cu urmări asupra de lei, flexibilitate și crimă. Și care nu. Am înțeles. Bine. Dacă mai sunt întrebări, vă mai deranjez. Țineți telefonul. Nu, poate să caute și domnii consilieri. Lucrul acesta. Am citit bine. Mulțumesc. Da. A doua problemă pe care aș vrea să o spun este că după ce aprobăm acest ONG, nu mai avem nicio putere. Noi, Consiliul Local, nu mai avem nicio putere. Suntem în 10, după știința mea așa, dar scrie undeva în statut, facem parte din 10 organizații de genul ăsta și nu știm nici o informație vis-a-vis de ce face sau ce a făcut respectiv, ce am făcut noi, ce au făcut ei pentru noi în anul care a trecut. Care așa o să se întâmple și cu țara Făgăraș. Și în al treilea rând, dacă rețin, cei membrii Consiliului, din care face parte domnul primar, ei trebuie să ne pună la dispoziție și orice respectiv. Deci nu orice ilegal. Nu, deci aici nu sunt domnul Opriș. Deci aici deci nu se poate trece o investiție, indiferent din ce ADI sau din ce OMD faci parte, fără hotărâre de la Consiliul Local, exact cum astăzi am făcut hotărâre de Consiliul Local pentru ADI Valea Felmerului. Deci asta, clar n-ai cum să faci o finanțare fără ca Consiliul Local să-și gireze lucrul acesta. Sau să fie de acord cu o investiție. Nu poți să faci o investiție fără asta comune, indiferent. Am încercat să citesc statutul acestei asociații, l-am citit de vreo 5 ori. Mare lucru n-am înțeles din el. Sunt numai frunze trecute. Sunt numai lucruri așa frumos expuse. Nimic concret. Nimic concret. Și ne angajăm la ceva care nu e concret.
Dacă era ceva concret, înțelegeam, aprobam sau nu aprobam în funcție de. Dar nu e nimic concret. Și al treilea lucru care vreau să-l spun și mă opresc, n-am fost în stare să dăm bani pentru biserică, să reparăm biserica din Vad. N-am fost în stare să creăm un fond la dispoziția Consiliului Local, care, ia uite ce bine ne prindea și la acest proiect de hotărâre și la proiectul de hotărâre cu care am completat ordinea de zi. N-am fost în stare. De unde dăm bani la acest proiect? Că nu am înțeles. Adică când să fi creat fondul? Noi am Sau la votat ce la buget? Am cerut în buget că este legal să se facă și să, conform legii am cerut. Deci n-am fost în stare, n-am vrut, e altă problemă. De unde dăm acum bani? Că nu e cuprins pentru prima problemă care ați ridicat-o, nu a spus nimeni că nu dăm bani la biserică la Vad. A spus să se prezinte un deviz la care să putem lua o hotărâre. Banii pe cultură sunt arhi-suficienți, fie că e 1000 de lei, 10.000 de lei, fie că e 30.000 de lei cât solicită. Dar pe baza unui buget pe care să-l vedem și să-l analizăm. Să-l analizați, practic. Așa pentru că bani sunt la cultură. Deci, eu mi-aduc aminte de discuția din comisie, în care în comisie am aprobat 10.000 de lei. Cu condiția pe care o spuneți dumneavoastră, ca domnul preot să vină și să ne expună documentația. 10.000 de lei. 10.000 de lei, domnul, dar cu posibilitatea, dacă este necesar, aveam de unde să ne ducem mai, să vă duceți mai bun. De acord. Și 10.000 de lei, dar deocamdată să vină cu bugetul. Iar cu a doua problemă, da, nu au fost prevăzute la dispoziția. Deși la dispoziția Consiliului, haideți să vorbim și pe aceea. La dispoziția, n-am înțeles, la dispoziția Consiliului Local. Dar noi aici am fost majoritari, v-am adus la cunoștință absolut toate și au trecut toate proiectele și niciun proiect n-a fost făcut în detrimentul omului din sat. Toate au fost făcute. Ce mai trebuiesc încă? Mai trebuiesc pentru chestii de urgență. Ce trebuie să-și mai asume Consiliul Local? Scrie în lege, foarte bine, scrie în lege. Dar eu nu știu dacă am ordonanțat vreo cheltuială care să nu fi fost utilă Comunei Șercaia. După părerea mea, dacă scrie în lege, e musai. După părerea mea. Și după părerea mea, eu v-am spus că tot ce am făcut numai pentru cheltuieli în folosul comunității. Bun. Domnul Văcila, sunteți mai în domeniu vis-a-vis de acest turism. Nici nu știu ce să zic, că dacă totul este dedicat pentru Muzeul Clopotelor. Păi nu numai. Deci eu am pus-o pe tapet. Eu n-am spus că este dedicat numai pentru. Am spus că avem un motiv. N-am spus că dau toți banii acolo. Nici nu știm pe care vor fi. În primul rând să vedem ghidurile solicitantului. Cum să vorbesc eu că aloc pentru ceva anume dacă eu nu am stipulat foarte clar în ghidul solicitantului ce pot să finanțez. Dacă spune că nu se finanțează astea și se finanțează pensiuni care sunt acreditate, pot să mă duc eu cu Muzeul Clopotelor? Dumneavoastră ne-ați prezentat cele 3 clădiri. Am prezentat că avem un potențial, sigur. Nu am înțeles. Dar odată ce sunt privați prinși acolo, normal că vor fi și pentru privați. Că nu-i prindea numai de etichetă. Atât? Domnul Bandi? Vedeam interesant să ne expune motivul domnul Grancea de ce se gândește ca privat că ar plăti această sumă care trebuie să plătească și primăria noastră. Cum vede el ca antreprenor, de ce vede el că e oportună afilierea lui ca și întreprindere individuală la acest OMD. Ar fi fost interesant ca și să ne facem noi o idee. Cum vede un antreprenor treaba asta? Că noi, domnul Silva, sigur, care este antreprenor în domeniu. Nu sunt. Prin afiliați. Oricum și mai mult ca noi. Da. Dar e mai în temă ca și noi. Nu știu.
ce să zic. Ar fi interesant dacă acest OMD s-ar gândi și să facă un circuit turistic pe aceste comune, să se gândească la un circuit turistic. Avem potențial la Comuna Șercaia, Vărmeagul are mai multe, Sisi, Biserica, Șercaia iară Biserica, Ecaterina Varga, Lavad, primăvară, vară, Poiana Narciselor, deci ar fi potențial turistic, ar fi mai interesant dacă am putea accesa să se facă un circuit din acesta, ar susține și entitățile, ca cum ar fi și biserica, acum vorbesc din prisma Bisericii Evanghelice Vărmeag, unde am putea face să luăm taxă pe vizitare, să facem un ban, un venit, ca să ne descurcăm și noi un pic mai bine, cum face Biserica Neagră la Brașov, care anual atrage sutele mii de euro numai din bilete de intrare pentru a vizita biserica. Deci, mai aveți ceva? Atâta era, deci, v-am spus că asta era interesant. Într-adevăr, era interesant. Încă o dată spun că nu cred că nu vor fi finanțări și pe privat. N-are cum să nu fie odată ce sunt prinși. Nu trebuie să interpretăm foarte strict. Acum, din ce a spus domnul Bondi, nu că avem potențial. Nici o altă comună din țara Făgărașului nu are potențialul Comunei Șercaia. Biserica Evanghelică, chiar dacă ai impresia, deci zâmbești în necunoștință de cauză. Biserica Evanghelică este cea mai veche din toată țara Făgărașului. Mai este cetatea țării Făgărașului care e mai nouă. E mult mai nouă și a avut o altă prezentare și o altă popularitate făcută, dar bustul Ecaterinei, din 85 de busturi făcute la vremea respectivă, în 1750, mai sunt 5 în tot fost Imperiul Austro-Ungar. Și una e la Hălmeag. Și noi vorbim de potențial turistic. Categoric că se vor mula pe un traseu, că trebuie să faci până la urmă, trebuie să deblochezi. Ori dacă nu-i dai drumul, n-ai cum să deblochezi lucrurile acestea. Trebuie să ai un început. Încep cu săpătura la fundație. Asta facem noi acum. Facem șanțuri ca să turnăm o fundație pentru ceea ce o să însemne turism. Dacă se poate. Dacă nu se poate, nu se poate. O să am și eu câteva. A spus vis-a-vis de această statuie. Aveți o certificare a ei că este originală și făcută de studii? Există, da? Bun. Mă întreb până acum de ce nu a fost pusă nicăieri. Ce mă întreabă pe Ministerul Turismului, nu pe mine. Puțin, adică până acum... Ar fi culmea să răspund eu. Acum a apărut pe tapet, întreabă-i pe aia de ce nu pus la toată lumea. Numai puțin. Acum a spus să întreb Ministerul. Acum 2 minute a spus că avem. Acum îl avem sau nu îl avem? Ce? Acel bus ca obiectiv. Îl avem ca primărie sau nu îl avem? Acum a spus să întreb Ministerul de ce până acum nu a spus să nu Ce m-a întrebat? Dacă avem bustul? Sau... Deci acum 2 minute dumneavoastră a spus că avem ca obiectiv, avem potențial turistic, avem bustul. Avem. Și cum să-l pun în valoare dacă până acum nu au fost finanțări? Păi și... Cum să-l pun în valoare? A oprit cineva să mergi să vizitezi Biserica Evanghelică? Nu-i vorba cu ce să fac popularitate că avem bustul acela? Eu cred că până acum existau anumite pârghii prin care și pe domnul preot Klein putea fi un pic tras de mânică. Aranjează-ți fațada, aranjează-ți fost trotuarul, curăț-l, întreține biserica. Adică, eu vă spun, am afacerea mică lângă. Se opresc o grămadă de oameni. Doamne, putem intra să facem poze. Nu stau și voi la ei ca prostul? Mă bucur. Bă, nu se poate. Mă bucur. Mă bucur că aveți și o relație cu preotul Klein și de ce nu l-a spus? Că sunteți consilieri și aveți demnitatea aceasta să-l puneți să-l trageți de mânecă. Băi, l-am tras din număr rateu și am primit niște răspunsuri. A spus, domnule, am nevoie aici aceleași mi le dădea și mie. De o parabolă, că îmi cade țigla în cap. Care răspunsul a fost nu. Șansa e foarte mică. Dacă omul stă în dungă să-i lovească în cap. O să doar pe mine. Adică... Și atunci ce răspuns să vă dau eu? Ce răspuns să vă dau eu dacă vi l-a dat venind din partea primăriei, trecând prin Consiliul Local, o anumită hârtie la care domnul trebuie să se supună, făcând parte din această comunitate, mă gândesc că existau niște pârghii. Bun. Acum, îi spune asta definiția organizație de management al destinației turistice. Care destinații turistice? Adică,
Niciuna din clădirile care le-ați spus dumneavoastră nu au destinație turistică. Nu, pentru că nu au fost puse în lucru și nu au fost puse în valoare. Și atunci, mie ce să manageruiască acest OMD? Și cu ce vrei? Cu ce să facem dacă nu au fost finanțări până acum? Scrie aici creșterea notorietății brandului turistic al destinației. Da, domne, scrie, v-a spus foarte clar, ai auzit la telefon. Au fost luate din copy-paste din lege, din ordonanță. Dacă noi ne stăm să analizăm fiecare cuvânt de acolo, nu o să ajungem la niciun rezultat. Trebuie să înțelegem, De acord cu dumneavoastră. Nu putem să votăm o chestie. Ideea este că acest OMD se înființează și numai prin el să alocă bani pentru cei care fac parte din acel OMD. Vreți să avem turism? Scrie undeva, Astea sunt lucrurile care vi le spun și sunt înregistrate și asta este. Dacă dumneavoastră credeți bine, dacă nu credeți, iară bine. Dar să nu mă întrebați când se vor aloca bani și noi nu o să luăm nimic și o să rămână clădirile tot așa. Eu cred că încă nefiind publicate ghidurile solicitantului, nu cred că aveți, adică poate știți mai multe decât noi sau așa, vis-a-vis de modul de repartizare a banilor. În ghidul solicitantului vă scrie clar exact cum vor fi distribuiți bani. Scrie cine se încadrează să depună proiect. Domnule. Condițiile lor. Aici mai scrie foarte multe la statut în care i-am rămas. Contribuie la formarea resurselor umane din turism. Mi se par niște chestii... Eu cred că nu. Chiar nu vreau să răspund la întrebările astea, pentru că nu s-au văzut. Asociația constituită ca organizație de management al destinației turistice de nivel local, eu asta n-am înțeles, are obligația de a vira 20% din sumele transferate de autoritățile administrației publice locale, din taxele speciale pentru promovarea turistică, încasate de la turiști, către organizații de management al destinației de nivel județean din care va face parte. Asta nu e scris în limba română, nu vă supărați pe mine. Adică, pe cuvântul meu, ești așa. Bugetul minim anual este de 30.000 de euro. Ala a fost stipulat în hotărâre. Este un alt stipulat în alt hotărâre. Mai aveam o completare de făcut la ce a zis Părintele Bondi. Deci am spus-o și în alte dăți. Și o spun și acum. Este aceeași... Numai o secundă, mă scuz că te-am întrebat. Domnul Opriș. Deci, vis-a-vis de sumele încasate, că toți suntem la sume, așa mi-a revenit ideea. Am spus și înainte de pandemie, am fost convocați tot ca să demarăm chestia aceasta cu turismul la nivel de mediu rural și am făcut o deplasare la Viscri, la Biserica Evanghelică de la Viscri, care nici pe departe nu arată, nu vorbesc de față de Biserica Evanghelică Luterană de la Hălmeag, care este funcțională sau de Bustul Sfânt. Este o biserică, o parte este dărâmată, 340.000 de lei au încasat cu 5 lei pe bilet într-un an de zile la Viscri. Biserica. 340 lei. Am spus-o și în biserică, părinte. Confirmă. Deci nu, eu am rămas impresionat de sumă. Să iei 3 miliarde jumătate într-un an de zile, în care practic n-ai ce să arăți, și noi ne opunem că facem un OMD și dăm... Nu e vorba că ne opunem față de acest OMD. Faceți cum doriți. E vorba de sumele și de... Da, sume. Dai, normal, pui nadă în undiță ca să prind peștele. Că dacă nu pun nadă în undiță, noi degeaba îi pui o cârligul. Că se uită la el și zice, bă, prostule, scoate la afară că stai degeaba. Așa, ați spus că, deci acum dăm 30.000 de euro, 30.000 de lei pentru acest OMD, după care taxa lunară. Anul trecut am aprobat 30.000 de lei pentru Muzeul Clopotelor. Da. Am cerut atunci să-mi arate și mie chitanța prin care domnul și-a plătit proiectantul. Nici până ziua de astăzi n-am văzut. Se poate, sigur că da, și acum, faptul că nu, și-ți răspund punctual, ca să nu piardă oamenii șirul, cei care ne urmăresc, faptul că noi am întrerupt această colaborare, Biserica Evanghelică trebuie să returneze, pentru că toți banii au fost investiți în drăcia aia de expertiză tehnică și ce au mai fost la clădirea respectivă. Trebuie să returneze banii primăriei. Mai departe. Vedeți, domnul primar, aici am eu o problemă. Adică la ăla îi dați 30.000 de lei ca să facă el o expertiză tehnică. Când m-am întrebat de ce până acum nu s-a pus în valoare bustul, biserica din Hălmea, care e mult mai veche ca și biserica, a spus că nu a fost finanțare.
Pentru asta găsim finanțare, să-i dăm 30.000 de lei. Finanțarea aceea am dat-o tot prin Consiliu și prin faptul că a făcusem o asociație, da? Da, și am dat-o ilegal? Păi, eu n-am spus că și atunci, păi și cum era să dau eu finanțare? Ce să fac pentru turism? Să fac ca să vizitez? Am făcut broșuri, le-am împărțit, am făcut publicații. Dacă nu este organizat nimic, nu poți să faci din nimic ceva. Deci o să vă prezint documentul în care o să vă arăt că banii unde s-au dus și cum au fost. Nici o problemă. Nu, păi domnul ăla trebuie să-mi prezinte. Da, păi domnul ăla o să prezinte cu mine. Poate să prezinte și el și eu. Nici o problemă, că e același document. Din punctul meu de vedere a fost o investiție ilegală. Pentru că noi nu aveam voie să facem investiții pentru alții care sunt privați. Deci și eu vreau să fac o studiu de fezabilitate. Vreau să-mi aprobați și mie. Păi domnul, dacă făceați parte din asociație, că noi eram în asociație, făcusem o asociație, pentru un nu, aia a fost baza. Nu a fost pentru asociație, aia nu aparține asociației. Nu vorbiți de ilegalități. Vorbim de OMT. Da, vorbim de ilegalități pentru că trezorăria, domnul Popa, trezorăria nu-ți accepta o plată dacă nu aveai o bază legală. Să fie foarte clar, indiferent că am vrea noi sau nu am vrea. La el când te duci și cu baza legală, te duci cu hotărârea de Consiliu sau cu ce consideră că trebuie să-și ceară. Da. Ca să fie din punctul meu de vedere... Că a fost inoportună până la urmă, da, dar nu ilegal. Probabil că asta era cel mai bun. Da. Total inoportună, de ce nu m-am și opus la vremea respectivă. Referitor la asta. Eu aș merge cu ea, chiar efectiv. De contra argumentelor care au fost spuse, chiar aș merge pentru ce? În ideea că toate proiectele care se vor derula se vor aproba în continuare de către Consiliu. Tot voi sunteți majoritari, așa că nu aveți de ce să vă fie teamă, că nu se vor putea aproba. Iar prin asta, eu nu cred că asociația poate să acceseze niște fonduri care altfel nu s-ar putea accesa. Exact cum e galul. Am făcut parte din gal, am văzut că unii au putut beneficia de chestia asta. Și alții nu. Și alții n-au putut beneficia, pentru că, de ce? Și aici e o problemă, că avantajul celor care știu. Nu am fost între cei care știam anumite lucruri și n-am beneficiat. Așa se va întâmpla și aici. Probabil că fiind în OMD-ul ăsta, vom putea să fim printre primii care putem accesa niște lucruri. Dar e foarte important și ceea ce s-a subliniat, adică să fim informați cât se poate de repede ca să știm să poată lua fiecare anumite măsuri. Pentru că, până la urmă, ca Consiliu, vrem pentru comună, dar dacă pot participa, adică pot beneficia și privați, și mi-a plăcut și intervenția domnului Bandit, în ideea că ar trebui informați ca și ei să poată să acceseze prin asta. Adică e normal că să ajutăm și din punctul ăsta de vedere. Păi nu îi ajutăm neapărat pe noi, ne ajutăm și pe restul. Nu știu dacă ați văzut dumneavoastră, s-a discutat acum vreo 3 ani de... deși pare că nu are legătură cu tema zilei de noapte, cu acest proiect de hotărâre, de gastrolocal. S-au înființat, în special în Vama Buzăului, sunt unități, gospodării care poate să primească 12 turiști, fără nicio problemă, acreditați de DSV, un gastro local. Să se facă, ar putea oricare dintre noi să facem, dar trebuie să chem DSV-ul să vii. Să-ți promovezi produsele tale. Promovând produsele tale, noi au spus, dom'le, eu am, uite, produsele lactate le iau eu sau le iau de la ciobanii din zonă. Ouăle le iau de aici, ăstea le iau de aici. Totul este local, tradițional. Așa susții și comunitatea, cum spuneți. Așa reușești să te dezvolți. Eu am prezentat acest lucru, dar nu l-am dezvoltat pentru că a venit pandemia în biserică la Hălmeag, când am avut o întrunire. Oamenii trebuie să iasă, trebuie să se descătușeze, trebuie să vină ei și ei să vrea să facă ceva. Pentru că nimeni nu o să vină să-ți bage în traistă pentru că noi trăim vremuri grele. Dacă îți deschizi, a și zis primarul, acum au trecut la al doilea concept, au zis cameră de... Nu mai e timp. Deci, camera din față, au transformat-o camera de munte. Asta este denumirea. Au transformat-o pentru turiști. Nu neapărat 12 turiști. Dom'le, am o familie, vreau să mă cazez.
își acreditează camera din față. Și-a făcut camera care noi, tradițional, niciodată nu o folosim în față decât, Doamne ferește, când te ducem cu picioarele înainte, acolo. Asta e. Și-au transformat-o și-au făcut o mică toaletă cu baie acolo. Este ok, primitoare, fără nicio problemă și uite așa se dezvoltă turismul. Și sunt cei mai mulți acreditați pe Vama Buzăului și toate zone, toată partea aceea de munte. Bun, revenim la ce a spus domnul primar, tare mă bucur că au adus cazarea și masa în discuție. Până acum n-am fost informat niciunii. Știam despre ele, dar ca să te apuci și 1, 2, 3 nu poți. Trebuie la nivel local să înceapă o campanie puternică, că se poate trăi din asta și fără corect altceva. Dar până acum, norocul discuția de astăzi că am aflat... Nu este norocul. Era pe agenda să o prezint și în ședințele care trebuie să le facem păsate, pentru că trebuie să le aduci la cunoștință oamenilor o dată, de 2 ori, de 10 ori, până când se familiarizează cu ideea că se poate trăi și altfel decât, nu știu, așteptând subvenția de nu știu ce, așteptând cuponul de nu știu ce sau mai știu eu ce. Toate astea trebuie. Deci astea vor fi prezentate. Alte nu te poți organiza. Da. Eu am vrut să fac și niște pliante, să le mânez oamenilor și numai așa, oamenii discutând între ei, să vină să zică, hai să facem. Și atunci ne punem și noi în capul coloanei, în capul să-i consiliem și să ne ducem unde putem descurca lucrurile. Eu am terminat. Domnul Pop a avut intervenții, domnul Berbecaru. Întrebări și opinii vis-a-vis de această... E o problemă asta cu clopotele. Deci, după mine, eu asta o văd... Nu văd nimica, efectiv. Nu văd nimica. Avem aici, ne-a expus de 2, de 3 ori și până gata. Plecat și bun plecat. Acum mai vine nu, domne, vine și mâine vine, are întâlnire. Deci dacă asta, dar nu puteam să vă spun de fiecare dată cu cine mă întâlnesc și ce fac. Nu a avut programe de finanțare. Sunt primele programe de finanțare care apar pe Ministerul Turismului. Condiția principală este să înființeze acest OMD. Banii se dau până OMD-ul. Dacă faci parte din OMD, ei, dacă nu faci parte, nu ei. Deci până acum dânsul s-a zbătut. S-a dus la Compania Națională de Investiții. Am fost cu dânsul la domnul Crețu. Vinerea avem ședință pe ADR 7 Centru. A fost invitat și dânsul. Deci nu există, nu v-am informat pe dumneavoastră, dar niciodată n-au slăbit contactul și frâiele, din contră, chiar a fost revoltat că a pierdut, așa s-a și exprimat, deci am pierdut practic 3 ani de zile și n-am făcut nimic. Păi n-am făcut nimic, că asta e situația, asta e România. Nu că n-am vrut eu. V-am spus, ne-a trebuit o jumătate de an să scriu clădirea în CFU. Și la urmă să ne dăm seama că nu se poate. Țara nu e de vină cu nimic niciodată. De vină sunt oamenii țării. De acord cu dumneavoastră. Nu mai dăm vina pe asta e România, că nu e de vină România, e de vină România. Adică noi. Așa. Într-un final. Într-un final. Când aud că asta e România și nu avem ce face, vorba lui Göring, îmi vine să trag cu pistolul. Domnul... Pentru că suntem în subiect. Ne bate în joc de țara asta. Deci, nu... Pod în Hărneaga avem acum. Da. Deci putem trece. Înainte zicea că rămân autobuzele, că nu pot trece podul, că nu știu ce, că nu se poate face turism. Bine. Dar treaba e... Unde, dacă vine un turist sau vine o grupă de oameni, unde-i băgăm, domnule? Eu tot am spus de căminul ăla. Hai să facem ceva. Cine e vinovat? Domnule, lasă-mă că am mai explicat, domnule, ce să fac, domnule, să mă apuc să-l repar eu? Nu. Este pus la compania de investiții proiectul. Ce să-i fac dacă nu-i dă drumul? Să mă duc eu să mă iau de buler cu directorul de acolo sau cu cine este? O să urmăresc. Motoul principal la ora asta este următorul. Vor fi programe de finanțare. Pui pe toate programele de finanțare dacă ai documente. Primul care zice că ți-a dat e eligibil și te-ai dus să semnezi contractul, zici să rămână și te duci și te duci după el. Ăsta e motoul la ora asta. Cu ce zicea domnul Opriș, de vină e românul. De vină sunt ticăloșii care ne-au condus până acum. Acum să vă spun,
Deci cum vi se pare dumneavoastră că vor să subzuge, să dea la o parte Constituția României, că trebuie să ne aliniem la Constituția Europei? Adică în momentul când dau la o parte Constituția României, am dat la o parte suveranitatea țării. Și noi suntem de vină Consiliul Local? Da, suveranitatea. Păi da, foarte bine. Spuneți de ce. Pentru că nu ne adunăm în fața... Da, oricine vă oprește. Poftim, ieșiți. Ieșiți. Bine spus, ieșiți. Ieșiți. Dacă consider că e necesar, o să ieși și eu, dar să văd motivul. Păi am zis. Motiv. Păi faceți-l. Hai să facem campanie, să ieșim, să ne spunem cuvântul. Nu să mâine să spună, că așa a zis de la Curtea Europeană de Justiție, să facem așa. Păi cum? Ce să vorbească, domnul? Că așa am dat și OMV-ul, așa, acum să bate să ia Rom Silva, privatizează Rom Silva. Cum să privatizezi Rom Silva, domnul? Am mult de la subiect. Păi da, dacă, păi nu mă deranjez, haideți să vorbim pe argumente, că și eu o duc rău, că nici eu nu trăiesc în altă țară. La whisky, acolo, că ați dat un exemplu, ia bani și pe slănină, domnule. Păi și atârnă slănini acolo, ia 3 lei, 5 lei pe turnul ăla, unul e, unul nu e. Am fost și eu acolo. Foarte bine. Domnul Berbecaru, pentru că acolo ajutorul prințului sau ce-o fi în rege sau ce-o fi și de ce noi nu luăm apă turnul ăla? locale, s-au băgat bani mulți și s-au promovat anumite chestii care... Deci eu văd aici managementul turismului. Spuneți-mi un producător în Șercaia, unul, care să facă, să facă i, să facă upinci, să facă ouă, să facă orice. Unul autorizat pe care să-l promovezi. Dar nicio problemă nu a promovat pe cineva. Foarte bine. În Șercaia, în Vad, în Hălmeac, un producător, un. Dar zi în țara Făgărașului, nu... Ai găsit, bă, mândra de bine de rău. Are muzeul respectiv. Nu vorbesc de albină nici. Vorbesc vorbesc de promovare a turismului, care înseamnă... Turismul ăsta e de foarte multe feluri. Îi piscicol, îi pe biserici, îi balnear, noi pe care din el mergem? Pe începuturi, domn doctor. Pe începuturi. A zis de pe începuturi. Auzit rural. Spuneți ce nu s-a făcut din punct de vedere al primăriei Șercaia ca să promoveze turismul. Sau ce trebuia să facă și n-am făcut. Și să fie la Viscri, că de atunci au plecat și la Viscri. Da, și Poate sunt idealist sau vizionar și e o idee. Haideți să... Se formează un muzeu oarecare. Nu știu, probabil asta spre mici și nu le vedem. E Fonderline, așa, tipa. Vom face un muzeu al satului cu... Cum e la Vâlneac? Cum am mai fost în alte localități în care erau pluguri vechi, sămănători vechi, tot felul de scule, tot felul de... Domnul Popă, dar acum noi trebuie să le avem pe alea. Nu trebuie să le ai. Nu, în momentul în care tu pregătești o casă pentru asta, începi să le aduni. Și în momentul respectiv, Văcile zice, măi, vine cu tare, hai să vedem, uite, eu am unde să-i țină. Eu mă gândesc la chestia asta, da, uite, vine atât aici, ce-ar fi să pun și eu, uite, unul de asta să vând asta, el vine cu lapte. El vine, așa, dacă nu vine nimeni. Cum ai, ce să... Eu ies eu cu mierea în centru, vine unde la mine e odată și după nu mai e nimeni. Că nu mai are cine să la ține. O vin despre ascunde. Așa o văd eu, apoi poate greșesc. Ăsta este începutul, cum îl vedeți, și asta trebuie să ne prezinte mâine arhitectul ce se pretează din punct de vedere al legalității cu celelalte, cu clădirile care vi le-am expus. N-am expus nimic altceva. Deci s-ar putea să facem lucrul ăsta. Există un început. Ori cineva trebuie să-l înceapă. Nu o să fie nimeni să zică, vine Samantha, face așa din nas și clădirea respectivă se transformă în ce vrem noi. Asta e culmea. Acum o chestiune, că domnul doctor nu știe. Noi chiar am sprijinit Biserica Evanghelică. Noi am reparat turla din banii primăriei. Nici tu nu era. Și ceas. Văcile știe. Și ceas. Anul trecut am dat și ceas. Nu, ăla e ceasul, e a doua oară. Ce zice domnul Popa, zice primul mandat. Primul mandat am făcut ceasul. Era rafte, urcai, am încercat să jucăm pe la clopote. Era lemnărie, era... Deși nu m-am... Bun, și avem în vedere că s-au dat banii ăștia. Chestii. Nu au putut fi tras de mânică, Popa. Bă, ți-am dat... Domnul, dacă era vorba de un om, dar nu este.
Aici n-ai cu cine să discuți. Domnul Berbecaru, acum vă dau dreptate și acum vă acuz în același timp că de ce ați vrut să mai colaborez cu el când știați care este cel de 1000? Pentru ca să punem în valoare clădirea aceea. Ce să facem? Pentru că a zis că este totuși un potențial pentru comuna Șercaia. Asta a fost motivul. Nu neapărat pentru preot. Cu preotul știți foarte bine, când a venit cu sacul, ne-am dus pe câmp să batem țărușii. Pe pământ. Și ce ne-a făcut? Știu. Bun, hai să venim la subiect. Domnul Berbecaru, Nu mai am nimic aici. Bun, votăm și gata. Supun la vot proiectul numărul 9 de pe ordinea de zi privind statutul Asociației OMD, nu statutul. Afilierea Comunei Șercaia la acest OMD. Cine este pentru? Trei? 3. Cine mai fost? 2 fost. Producătorii. Cineva. Asta este. Și restul? Eu sunt împotrivă. Nu. Împotrivă sau abțineri tot aia e. Cine? Eu sunt împotrivă. Să scriu că trebuie să scriu. Unul împotrivă și restul abține. Deci, cu votul acesta ai condamnat tot OMD-ul. Deci nu se va face pe toată zona aceasta, țara Făgărașului. Domnul primar, noi eram 6 cu acest II Grancea Virgil, care la sfârșit va fi și administrator. Dacă noi refacem, ei rămân 5 și să vedem ce o face. Deci eu consider că pentru așa o importanță OMD-ului, că dacă noi ne retragem și practic i-am distrus pe toți, că nu se fac, trebuia să fie prezentat nu în ședință extraordinară, să avem timp mai mult și să-l chemăm și pe domnul Granță, sau cum îl cheamă, să ne explice de ce și cum. Sigur, să vină cineva să explice exact care e. Asta nu se poate pune pe masa, să putem discuta pe masa Consiliului pe viitor. Dar în momentul de față, sigur, deci în momentul de față nu am avut, dar și dumneavoastră aveți dreptate, perfect de acord, pentru că trebuie să riscăm, pentru că ați riscat multe și în activitatea de primar ați riscat multe și s-a demonstrat că ați mers. Deci, după ce a fost foarte bine. Bă, domnul Grancea, putem convoca într-o ședință să ne spună din punct de vedere al privatului, care ar fi avantajele dumnealui dacă face parte din acest OMD? Să ne explice mai mult de la domnul Grancea. Am multe întrebări. De ce la sfârșit? Din punctul de vedere al... Din 5 UAT-uri, el ca II să pună... De ce el și nu altul? De ce se pot face 9 UAT-uri? El are un interes și personal. Eu o să Eu am văzut ca administrator de firmă. Domnul Ovidiu, spiritele sunt împărțite, sunt undeva la jumate. Jumate da, jumate ba. El administrator de firmă. Pot să aibă mai multe detalii. Dacă organizez o altă întâlnire, nu știu când. Vă comunic unde veni, da? Întreprinde individual. Vinerea trecută sau... Haideți să ne organizăm pentru joi. Eu cred că l-au trecut calitate. L-au trecut administrator, știți? Domnul de descriere, unic administrator al firmei. Nu are legătură cu Nu are legătură. Auziți? L-au trecut așa, știți? Deci am vorbit cu domnul care se ocupă de acest OMD. Sau vorbesc, nu? Că e pe speaker. Vreți să-i puneți ceva întrebări? Vorbește de cel privat, că mai explicați odată ce înseamnă domnul Grancea, din punctul lui de vedere al investitorului privat. Indiferent că este vorba de o persoană privată, că e persoană juridică, că e primărie, că e orice altceva, orice membru al asociației are aceleași drepturi și posibilități. Rolul acestor asociații, care sunt constituite în mod special prin ordonanța 86 din 2022, este să aplice legea turismului, în sensul că nici un fel de fonduri care vor fi de acum încolo și pe viitor nu vor mai putea fi luate de la Ministerul de Turism, Ministerul Antreprenoriatului și Turismului, fonduri pentru orice fel de activitate însemnând turism sau cultură, decât prin aceste OMD-uri. Deci dacă primăria sau un privat sau altcineva vrea să acceseze fonduri,
poate să o facă prin intermediul OMD-ului. Nu mai poate să o facă altfel direct, sub nicio formă, pentru că așa zice legea. Care lege, domnul frumos? Care lege? V-a întrebat domnul Opriș. Da. Ordonanța 86 și domnul. Material la mine, dar dacă mă așteptați... Da, așteptăm, sigur că da, pentru că vrem să luăm o hotărâre. Consilierii voiau să iau o hotărâre, mai multe cunoștințe despre această hotărâre. Mai multe cunoștințe în cauză. Păi, celelalte galuri din care facem parte. Dacă aveți imediat, găsesc și legea. Da, căutați-o și ne spuneți ca să poată să... Și o să mai organizez o întâlnire, să le dau voie dumnealor să-și facă... să se documenteze și după aceea mai organizez o întâlnire până vineri, avem timp. Mai am o problemă, nu știu toate galurile din care face cercarea parte. Dar celelalte galuri din care facem parte, nu sunt același lucru cu acest OMD? Nu, nu n-au același regim, că nu se poate trece, se face un contract, la un gal la care să scrii că se ocupă și de turism? Nu, chiar nu poți. Nu poți, pentru că este legea turismului care acum o să ne dea și o să o consultați și o de ce se ocupa oamenilor? De turism. Galul se ocupa de... Și arată-te cu parlamentarul, nu te certa pe noi. Se ocupa de orice activitate afară de proiectele care existau. Deci nu poate finanța prin un proiect care nu se finanța prin alt oricare alt. Și ordonanța asta de... Și atunci ai oprit și un cabinet veterinar, așa oprit și un... Așa se anul trecut. Da. Și mai este dată încă o ordonanță de atunci a venit sistemul cu OMD 58 din 1998. Ordonanță de guvern sau ordonanță de urgență? Da. Și ordonanță de urgență este 86 din 2022. Deci să merită Dumnezeu. Deci nu merita asta să fie decât pe ședință extraordinară. Deci ca să fim documentat nu mai bine. Și foarte bine că e așa, avem timp. Până joi avem timp. Joi, că vineri trebuie să depună acte. Corect, da. Joi la ora 2 organizăm altă ședință. Deci, asta rămâne așa cum au stabilit. Rămâne să consulte și dânsii legile, să vadă ce este posibil, ce nu este posibil și nu are nimic. Eu nu pot pe nicio mână. Da, e la telefon, dânsul e la speaker. N-ați putea dumneavoastră, când ne întâlnim noi la Consiliu, să veniți să ne prezentați niște lucruri mai concrete decât ceea ce scrie în statut vis-a-vis de dezvoltarea turismului în zonă și în principiu în comuna noastră, ceea ce ne interesează pe noi. E vorba și de turism și de cultură. Cultură înseamnă... Corect. Culturală și mai ales biserici. Corect. Renovări și alte astea. Proiectele pe care veți dori să le implementați, le alegeți dumneavoastră. Nu vă forțează nimeni să faceți un proiect sau mai multe și cu ce anume. Problema este că dacă vreți să procesați acest bani care sunt 100% nerambursabil, nu necesită cofinanțare, numai prin acest OMD se poate face cerere. Nu mai puteți să mergeți direct la Ministerul Turismului să spuneți vreau și eu bani pentru proiecte. Ziceți, și scrieți testul în OMD. Am înțeles. Mulțumesc. Cu plăcere. Adică nu. Dacă vrei să vorbești. Da, mulțumim. Că mai aveți ce întrebări. Ideea am înțeles că căminele culturale de aici se vor face. Deci, ideea pentru mine, acum, deci dacă tu vedeți... Nu are nimic, să aștepte căminul cultural de la Hârmeac să-l facem în OMD. Deci noi facem proiectele respective, dar nu mai putem să le facem... Mă ia pe mine la rot că de ce n-am pus căminul la Hârmeac, când eu am de 3 am pus proiect acolo. Dar aici votează împotrivă, unde vin banii. Ce să spun? Eu care sunt specialist în turism, sau știu ceva despre turism, vin în fața ta și spun: bă, frate, uite, astea puteți voi să le faceți. Uite, bă, le scriu pe tablă. Astea pot să le puteți face. Da, ascult. Dar eu de unde să știu? Eu nu sunt specialist în turism. Atât vă spun, că dacă veți vrea vreodată un proiect, îl faceți ori prin OMD,
veți studați-o peste 5. Numai că niciodată de acum, conform legislației existente. Deci pentru mine ideea care asociația asta trebuie înființată ca să se tragă niște bani de la primărie. Indiferent ce îi face primărie. Ei fac simt. Ei asta fac. N-ai cum să te potrivești. Dacă vrei să te dezvolți, să faci proiect. Că tot prin ei. Pot să fac... Este scopul, să creați cadru, să puteți cere bani și să puteți să aveți proiecte. Nu înseamnă că trebuie să spuneți astăzi că vreți un proiect sau altul, că vreți căminul din sat sau din alt sat. Da. Că vreți, știu ce, trasee sau pensiuni să se facă de o parte sau în alta. Nu asta trebuie să hotărâți azi, că nu puteți și n-are rost. Asta trebuie să hotărâți, dacă vreți, ca vreodată să aveți proiecte pe domeniul acesta sau turism și cultură. Dacă vreți, trebuie să constituie OMD-ul. Necazul este că dacă nu... Deci o să făcut că să cu banii. Asta cei de la exemplu, nu se mai leagă de restul zonei. Dacă, da, în sfârșit, asta. Da, exact. Păi vedeți, de-aia am fi vrut noi să stăm de vorbă față în față cu dumneavoastră. Să ne lămuriți mai bine. N-am știut că veneam. Da, vă mulțumim, cu siguranță o să mai fie o activitate de asta, adică îmbănuiesc. Și sper să mai fie o activitate de asta. Sunt două variante. Da. Ori ne faceți votul acum, ori ne mai întâlnim o dată. Cum doriți dumneavoastră. Da. Deci eu îmi fac datoria până la capăt, din punct de vedere legal. Deci puteți să-i mulțumiți, domnule. Vă mulțumim frumos, domnul Vidi. Bine, mulțumesc și eu, numai bine. Deci eu am văzut exact ca oportunitate. Exact. Că, într-adevăr, și ce a spus Cornel era că nu sunt lucrurile clare, că sunt împrăștieri, că... E un statut alambicat, făcut acolo ca să fie ceva făcut ca să se acopere. Ca să cuprindă cam tot ce s-ar putea. Ideea, n-aș fi fost de acord în ideea că s-a făcut un proiect fără aprobarea Consiliului. Asta nu cred că s-a întâmplat. Ideea că nu suntem suficient de bine informați referitor la galuri, sunt de acord. Pentru că s-au făcut activități pe gal și noi n-am fost informați nici ca comună, nici ca Consiliu. Chiar dacă nu eram noi implicați decât în ideea că să vota pentru alții, dar măcar să știm, uite voi să facem proiecte pentru birouri de. Și fiecare să putea gândi dacă poate să facă sau nu poate să facă. Prin galul. Toți banii care au fost s-au împărțit proporțional și fiecare și-a luat ce și-a dorit. Noi ne-am luat autogrede. Și atât. Da. Am înțeles. Bun. Dar ideea era că da. Fiind informați din timp, putem să acceseze poate și privat anumite chestii. În fine, punctul meu de vedere a fost clar. Fiind o oportunitate să primim niște bani, pierdem mult mai puțin bani decât am pierdut pe alte proiecte și avem șanse să obținem ceva. De aceea am și susținut proiectul, nu pentru altceva. Că nu știu dacă chiar personal am un beneficiu direct, o să am o dată. Nu, domnule, ai un cuvânt de spus că e consilier. Pentru comunitate, punctul de vedere. Nu, dar mă gândesc, nu pentru mine. Noi nu judecăm, da, nu judecăm personal. Mă gândesc că ca comună vom mai avea ceva. Niciodată n-ar judeca lucrurile din punct de vedere personal. Totdeauna se judecă pe comunitate. Când mă duc acasă, sunt personal. Acolo sunt personal. Cu atât mai mult. De-aia am susținut-o. Nu m-am gândit. De-aia am și spus că n-am făcut votat-o pentru că aș fi avut un... E bine că ați spus ca să fie foarte clar. Dacă reluăm votul, înseamnă că nu mai venim joi, da? Da. Da. Nu, deci dacă reluăm votul, nu mai venim joi. Deci dacă considerați noastră că punctul domnului v-a făcut să vă răzgândiți sau aveți alt punct de vedere, deci e ok, dar nu cred că vă schimbați așa. Trebuie să aveți și de ce. Nu ăsta e motivul pentru care să votăm acum. Hotărâți, ne întâlnim joi sau... Nu. Doamna secretară ne spune dacă e legal. Dacă e legal sau nu legal. E legal, domnul. Se poate reface votul. Se poate reface, în sensul că dumneavoastră ați primit noi informații, mult mai lămuritoare. Dacă v-au convins, că ați avut foarte multe semne de întrebare. Noi, fraților, ce facem? Adică n-ați înțeles exact ce s-a prezentat. Și este legal să puteți să votăm în curând? Nu este ilegal. Nu vreau să fie așa în cod. Domnul, să citiți. Dacă dumneavoastră hotărâți că v-a convins, puteți vota. Stați, reluăm votul. Dacă nu,
Da. Deci, sunt alte... Deci a fost altă sursă, dacă îmi permiteți, deci a fost altă sursă de informare și, practic, ce spunea domnul acum, indiferent ceea ce vreți, din ce am înțeles eu, vă rog să mă contraziceți dacă găsesc cumva. Indiferent ce vom face, ce proiecte vrem noi să inițiem, pe proiectele pe care le-am vrea noi să le inițiem, pe turism, pe nu știu ce mai, cultură, nu putem să facem pentru că ei au făcut de așa natură încât să treacă pe la ei. Deci o altă formă de... Și practic ne-au blocat. Și practic ne-au blocat pe noi. Vrei să faci? Da, faci. Dar prin noi. Deci prin noi. Deci asta e condiția obligatorie. Așa că ăsta este punctul meu de vedere. Îmi pare foarte, îmi pare foarte rău că e așa, deci că e așa, că ne bagă cineva pumnul în gură, dar nici nu putem să facem altceva. Deci ăștia sunt șmecheri? Deci ăștia sunt șmecheri. Ăsta au făcut asociația ca să le dăm bani în avea. Fără asociația asta nu putem să accesăm fonduri. Aia e rău. Și cu ocazia asta, practic, aș putea să votez acum. Cine sunt cei care administrează? Că am înțeles că sunt două salarii care... Ei, ăștia doi băieți, ăștia care au înființat. Da, care au înființat și acest OMD, domnul Popa, care se duc și se ocupă de toate actele. Păi nu numai cei doi. Conform statutului, ei dispun de un aparat tehnic în spate. Da, ei după aceea are Consiliul Director, are tot. Are, dar astea sunt cei care îți dau din comună, fetele astea, primarii după aceea. Deci mai cred că democratic ar fi să vă supun la vot cine este pentru să schimbăm votul acum sau cine este pentru să ne vedem joi. Da, să ne vedem joi. Mie mi se pare un pic aberant acum, după 2 minute, după ce nu-ți dau niște cuvinte, să nu. Ne întâlnim joi la ora... Sigur că da. Eu consider că votul trebuie să rămână așa pe ziua noastră. Păi n-ai voie sigur 2 extraordinare în care lună, în aceeași lună. Păi uite, hai să citim, dacă tot mă contraziceți după... Păi nu, domnul, într-adevăr, pare penibil. La urmă așa este, pare că băi, am fost contra și acum sunt pentru. Eu tot contra sunt, dar așa cum a spus și domnul Mărgineanu, faptul că sunt informații suplimentare care au lămurit pe unii dintre dumneavoastră, nu este nicio problemă. Care a lămurit, care nu s-a lămurit, își menține votul. Dar niciunul nu a studiat legea respectivă de care vorba domnul Opriș. Eu consider, eu am nevoie de timp să studiez acele legi, să mă conving vis-a-vis de spusele domnului de da, și mai referatul ăla putea să ne spună, dom'le, nu puteți face nimic dacă nu aveți... Păi asta era de la început și practic asta e concluzia, vedeți? Dar de-aia am zis că nu eram de acord cu faptul că trebuia să fie ședință extraordinară. De ce? Pentru că, uitați, legile sunt din 2001, alte din 2022, 86 și până la sfârșitul anului mai fost. Deci putea să ne spună... A fost ședință de îndată pentru că acum au venit ei. Acum au venit, nu din punctul... Eu nu știam de acest OMD-ul. Domnul primar, dacă intrați pe drept și dați OMD, deci că din 2018 sunt OMD-ul. Corect, dar eu n-am știut de ele, n-am știut. Ei acum au venit să se înființeze. Pe ea știu ce să fac. Așa au făcut de așa natură încât toți banii care... Adică nu poți să faci nimic. Noi nu putem să facem nici să facem proiecte pe cultură și pe... Știți care este motivația adevărată? Motivația adevărată este următoarea. Deci eu, spicuind aici, au fost făcute OMD-urile în 2018, da? Bun. N-au fost bani decât acum. În momentul când au apărut banii și au zis ăștia, nu se dau decât pentru OMD-uri. Au început să sară în loc, hai să înființăm OMD-uri. Ăi care au știut, s-au înființat, bine mersi. Dar au cheltuit atâția bani atâta timp. Fii atent aici. Nu știu dacă gândesc logic. E bine să ne spune. Am făcut OMD-ul ăsta, da? După care, ce mai fac? Că proiectele le faceți tot voi. Eu nu fac nimic. Așa este. Și atunci... Domnule, le face, dar nu puteți să accesăm. Bun, dar atunci... Așa. Nu puteți să accesăm. De ce mă plătiți? Sau de ce plătesc? Dacă tot eu fac. Adică eu după ce am făcut OMD-ul pe românește, stau și îmi vin banii, nu? Votul român așa cum o fi. Nu știu dacă e... La a doua, asta ce hotărâți dumneavoastră faceți cum credeți, trebuie să merg până... Deci e o întrebare și o problemă care e bună. Am avut noi o discuție de raport cu dumneavoastră. Nu am nimic. Ce hotărâți aia? Ideea era că apar proiecte prin care se pot face pe OMD-uri, da?
în momentul în care apar, noi trebuie să fim informați prin domnul primar și prin doamna Simona, care e acolo asta, să știm ce proiecte putem accesa la nivelul comunei noastre. După care, tot aici se de acord cu dumneavoastră, domnul primar, până la un punct. Eu zic că domnii care îi plătim ar trebui să ne informeze. Exact. Odată, ăla care să informeze, încă ceva, cel care este interesat să urmărească pe site-ul Ministerul Turismului ce ghiduri apar, deci fără discuție, și în al treilea rând, după întâlnirea de mâine, eu să vă informez la următoarea ședință ce am discutat și ce se pretează cele 3 clădiri. Acum, asta stabiliți dumneavoastră ce faceți cu această hotărâre. La a doua problemă, dacă altceva să vă expun, la a doua hotărâre, că trebuie să mă întâlnesc cu cineva, un delegat care trebuie să... Deci asta rămâne așa, bine? Dar nu mai puteți face extraordinar încă o dată luna asta. Da, o facem ordinar. Dacă mai aveți ceva de întrebat la a doua problemă. La a doua aș avea eu, domnule. Da, vă rog. Nu, dar tot la prima încă. Păi nu. În ideea statutului, nu am putea lega activitatea domnilor care sunt plătiți și de accesarea de proiecte? Pentru că nu să stea ca așa, pot să ținem un an, doi, să fie doar plătiți. Accesarea de proiecte este interesul nostru. Domnul Popa, accesarea de proiecte este interesul comunei. Nu poți să-l obligi pe el. Lui convine dacă nu-i duci nimic. Dar dacă eu îi duc proiectul, el trebuie să mi-l facă. Să ducă la capăt. Este interesul nostru. Eu n-am reușit să citesc documentația pentru al doilea punct proiect de hotărâre, că n-am văzut-o. Dar o citesc acum și văd. Dumneavoastră a zis că fermerul șoarșul se preocupă despre tot. Dar scrie aici, la articolul 2, cuantumul sumei aferente lucrărilor va fi precizat în bugetul local Comunei Șercaia. Comuna Șercaia, prevăzută. La articolul 3. Comuna Șercaia, în calitate de mama zmeilor, în care e solicitant așa, se angajează să suporte cheltuielile de mentenanță și nu știu ce. Comuna Șercaia, în calitate de asociat, se angajează să asigure cofinanțarea proiectului și așa mai departe. Adică noi, că scrie Comuna Șercaia. Da, scrie Comuna Șercaia, că așa este prevăzută în hotărârea de Consiliu, că așa trebuie să arate. Noi, dacă vom suporta ceva cheltuieli, vom suporta pe ce este al nostru, respectiv, dacă se impune să avem cofinanțare la bateria aceea de filtre, de v-am spus eu că o să montăm la stație, dar aceea este eligibilă 100%. În rest, nu ne angajăm la alte cheltuieli, că nu avem de ce să ne angajăm. Deci, dacă mă angajez la niște cheltuieli, categoric o să vă comunic, dar numai pe ce este proprietate și în folosul nostru. Nu o să girez, pentru că ei o să aibă multe cheltuieli de neeligibile pe problema lor, acolo, de la fermer până la noi, la Hălmeac. Pe stații de pompare, pe curent, pe mai știu eu ce. Deci alea nu sunt eligibile alimentare. Nu vă supărați, eu nu. Eu zic că sunt român. Cuantumul sumei aferente lucrărilor va fi prevăzut în bugetul local al Comunei Șercaia. L-a stabilit? Nu ne-l dăduse. Nu ne-l dăduse. Îi scrie. Nici acum nu scrie cât e. Dar nu scrie pe undeva prin ălea. Scrie extindere capacitate stație epurare Hălmeac la 414. 414. I-a spus că nu se intervine asupra stației de epurare. Acum acolo facem extindere stației de epurare. Ba da, se pun filtrele. Se pun niște filtre la stație. Așa am spus. Da. Bun. Da. Acum eu am niște întrebări vis-a-vis de chestia asta. Ea e prevăzută pentru un anumit număr de locuitori, nu? Facem. Bun. În Hălmeac sunt toți conectați la canalizare? În principal, se primește un aviz de la sistemul de gospodărire a apelor pe capacitatea stației. Da. Fiind prins și fermerul, să ia în considerare și presupusa dezvoltarea satului Hălmeac, totdeauna există o marcă de siguranță, și prinde și capacitatea. S-a stabilit cuantumul, valorile, ți le-a dat tema? Da. La pentru Hălmeac. Mai adă o dată și Șercaia cât e? Ne-a prins ceva pe noi cu niște bani? 15.844. Hai cu el. Capacități. Dacă vă uitați acolo la
Da, numai cu mărirea. Noi suntem prinși pe acest buget, numai cu mărirea capacității. Restul nu avem nicio atribuție de bani. Asigurând un debit maxim de 165 de metri pe zi. Noi acum stăm undeva la 20. Cum? E foarte puțin. Când am avut aia spartă, am umflat cu 20 de metri cubi. Când am avut două conducte sparte. Că s-a dus apa în canalizare și am umflat cu două. Exact când ne-a plecat de aici, am regăsit-o acolo în stația de epurare. În plus. S-a dus direct. S-a dus jos. Direct. Deci corespondențe există între ele și se pot verifica dacă le ții zilnic, ca un fel de operativă. Cât a plecat, cât a intrat și unde a ieșit. Noi va trebui să contorizăm apa mizerabilă. Oricum e contorizată în stație, dar nu, avea dreptate. Trebuie să plătească. În stație există un contor care este sigilat de cei de la SEGA. Obligatoriu, deci nu e. De la cei de la SEGA. Dar e contor separat față de hârtie. Când vin ei, cu conducta categoric, așa cum spune dumneavoastră, va trebui să vină cu contorul lor. Separat. Da. Și pe ăla vom stabili la mica înțelegere cât va... Nu știu, nu. Trebuie să existe o bază de calcul, domnul Popa. Nu poți să faci la mica înțelegere. Păi, mica înțelegere nu înseamnă că... Nu, la mica că e de acord. Mica e că, atâtea cheltuielile, atâta vreți să fie profitul, atâta niște chestii. Asta e mica înțelegere. Da. Dar mă gândeam la cuantumul valorii, la mica înțelegere. Ca la piață. Ceea ce probabil e scris, ca să fim mai mulți, scrie numărul de locuitori. Aici e vorba doar de locuitorii din comuna Hălmeacă. Numai din satul Hălmeacă. Din satul Hălmeacă. Dar aici scrie toți locuitorii din comuna. Păi da, am văzut și la Șoarș la fel. Pentru ca să fie proiectul să treacă mai departe. Să treacă, de-aia am gândit până la urmă. Că și Șoarșul îi băga cu 2000 și ceva, uitați. 2004. Nu sunt finanțate proiecte sub 2000 de locuitori la ora actuală. Da. Asta e toată chestia. Da. Nu ne doare. Eu am văzut-o ca oportunitate acum. Bun. Domnul... Bun, domnul Oprir, văd că s-a expus punctul de vedere, domnul Bățilă Lipsă, domnul Bandi. Cine e de acord? Cine? Puneți la vot. La ce? Cu Hălmeacu? Deci de Hălmeacu a fost singura chestie că nu știam exact. Deci care e cu felul că am discutat înainte de ședință. Am explicat domnul primar. Este stația noastră, banii sunt petruiți să fac la asta, deci chiar dacă nu era cu Șoarșul și voiam o mărire deci e oportună și pentru noi că se mărește stația de epurare și pentru Hălmeacu, nu văd niciun impediment. Atâta timp cât este... Exact. Atâta timp cât este pentru o curățenie, indiferent pentru cine și beneficie și noi. Am o problemă vis-a-vis de chestia de mediu cu ăsta. Da. Eu nu am scris. Ce? Nu vor fi foarte multe... Hai să o luăm. Eu vă expun la un caz. În Șercaia sunt o grămadă care folosesc apa din puț, nu folosesc canalizarea. Acolo de ce n-am? Având în vedere că nu avem legat tot Hălmeacu. Da, dar nu ne doare. Pentru că noi ce intră în stație contorizăm, nu ce fac ea. Și cine o să ți-l Hai că ajung în 2000. Deci pe noi ne plătește... Stați mă puțin. Ăla, dacă și la ei vor fi plătite canalizarea cum este la noi, pe baza unei facturi emise de serviciul lor, da? Care dacă nu facturează apa, nu se factureze nici canalizarea. Și atunci mie e diferența. Nu există. Cine mi-o dă? Nu, de data asta nu te contrazic, pentru că noi contorizăm cât intră în stație. Și ea ne plătește, nu interesează. Alea e problema lor internă. Primăria Șoa. Cineva trebuie să se... Eu nu cred că... Nu. Eu cred că... Nu mai am asta. Ca și facturare, cred că noi, pentru că noi suntem cel care oferăm serviciile, noi vom factura către oamenii din fermer. Nu, așa ceva nu se poate, pentru că noi nu suntem acreditați cu serviciul pe fermer. Noi suntem acreditați pe Comuna Cercaia. Noi o să luăm taxă de epurare. Și acea taxă de epurare cui se va impune? Deci aceea se stabilește în funcție de consumurile care le am pe stația de epurare, unde am curentul și învăț. Cui? Serviciului. Bun. Serviciul nostru emite factură, da? Da. Bun. Acolo către cine va emite? Serviciul lor sau Comuna Fermer. Deci, în Șoarș. Deci, domnul Oprin, deci aici,
Nu, vă spun. Nu dau nici pădă. Deci în acest buget suntem prinși, uitați. Deci stațiile de pompare nu sunt. La 414, extindere capacitate Hălmeag, 83.390. În buget. Da. În buget, ăstea fără TVA, în total sunt 99.234 care sunt eligibili. Da. Deci care sunt eligibili. Montaj utilaje și echipament de funcționare 73.340, cu tot așa este în total 87.240 care sunt toți eligibili. Deci nu avem cofinanțare. Și dacă va fi ceva? Dacă ni dă, îi punem, dacă nu ni dă, nu punem. Dar să treacă proiectul, să ajungă să treacă, să fie finanțabil. Deocamdată îl depunem. E ca la facultate, te duci și te înscrii. După examen vezi dacă iei. Dacă îl termini. Dacă iei, dacă intri, părinte. După aceea dacă termini. Bun, dacă nu mai aveți întrebări, că mă așteaptă băieții ăștia. Haideți, vă rog, supun la vot proiectul numărul 10 pe ordinea de zi. Supun la vot cine este pentru extinderea rețelei de canalizare și... Hălmeag. Eu sunt. Eu mă abțin. Deci, dumneavoastră abținere, o singură abținere? Da. Bun, stabiliți, vă rog frumos, pentru joi, când ne întâlnim, să vedem, poate reușesc să-l aduc și pe Ovidiu, nu? Da, e bine.